Afară ninge și m-am gândit că ar fi mai mult decât e indicat să lucrez ceva în interior și m-am gândit să vă arăt și dumneavoastră la ce meșteresc eu de ceva timp. Haideți să vedeți! Vă salut, prieteni dragi, sunt Daniel. Afară avem iarnă, înăuntru este binișor. Este destul de recoare, dar este binișor. Putem lucra. Avem aici o încăpere pe care dumneavoastră o să o vedeți prezentată în câteva mici filmări. De când am început să o fac și până am ajuns în acest stadiu, urmează a doua mână de adeziv tincium și după aceea lavabilul, gresie, faianță și tot ce trebuie pentru a amenaja o cameră, o hală, undeva 50-60 de metri pătrați, pentru a produce produse tradiționale. Și când spun tradiționale, o să vedeți în timp ce înseamnă într-adevăr un produs tradițional. Adică produse făcute cu tot ce înseamnă condimente și ingrediente ale noastre. Și când zic ale noastre, spun așa: porcul crescut de când este atât până când ajunge la maturitate la mine în pătătură, pasărea la fel. Ce mai o să cresc eu? Nu știu, niște berbecuți, ceva curcani, rațe, ce mai am eu în plan la microferma pe care o să o fac, unde am cumpărat acea livadă. Am actele de 3 luni depuse pentru a primi autorizația de construire a microfermei. Mai așteptăm, încă nu putem să zicem nimic pentru că astea sunt legile în România. Așteptăm foarte mult pentru niște hârtii, dar aici avem alt subiect. Și toate puse cap la cap. Tot ce se produc acolo o să aduc aici și aici or să capete și gust mai bun și formă și absolut tot ce trebuie ca viitorii clienți să fie mulțumiți. Nu fac promovare sau nu vreau să spun mai multe până când nu este totul gata. Când o să fie totul gata, atunci o să vedeți și noastră ce produc eu aici. Pe lângă acele produse din carne, o să vin și cu alte produse făcute din livada mea proprie și nu numai. O să condimentez cumva toate acele bunătățuri, să le spunem așa, cu fructe de pădure, ciuperci și alte surprize care o să le vedeți asta la momentul potrivit. Oameni buni, vă urez numai bine și urmăriți și dumneavoastră cum puteți face ceva cu bani puțini, un pic de atenție, și pentru cei care vor într-adevăr să înceapă o afacere, poate fi chiar o idee de afacere. În paranteză, meseriașii, cei care poate sunteți, nu știu, putrezi, am eu această vorbă, de meserie. Nu mă accidentați prea tare pentru că totul este în limitele normale, să spunem așa. Mici probleme pe aici pe acolo, dar eu sunt mulțumit, este la mine acasă și cui nu-i place să nu se uite. Vă urez numai bine și vizionare plăcută. Un nou proiect la care lucrez. Turnăm aici o placă. Este destul de mare, are undeva la 7 metri cu 4 și ceva, aproape 5. 7 metri și chiar. Am pus pe margine, pe lângă tălpi, estrudat. Pentru că știți prea bine, cimentul atacă lemnul și nu vreau să am probleme. Acolo unde vedeți spuma aceea, am avut o gaură, a fost un lemn care a mai fost folosit și a trebuit să o astup. Este locul pe unde o să intre Jerry și turnăm placa. Am făcut stâlpii ieri. Bine, aici am oprit pentru că aici vine foarte subțire, aproape pe piele. Și ca să vedeți despre ce este vorba, în acest stadiu am adus această cameră. La fel am turnat beton jos, pereții au fost izolați, am pus rigips și bineînțeles adeziv pentru polistiren. Bine, am pus și plasă, colțare și tot ce trebuia. Și cam același lucru vreau să fac și aici. Am montat și ușile, le-am montat eu. Sunt eu un meseriaș, dar să știți că cât de cât le-am scos. Și glafuri. Și acum facem aici. Hai pe treabă. Oameni buni, gata și cu placa. Am turnat-o. Ne luăm să punem rigips pe tavan. Dăm un nivel aici, avem jucăria.
Avem pe deasupra un USB de 20, grinzi destul de solide, 15 pe 10 puse la un 50 cm între ele. Aici vine un tablou electric, prize, întrerupătoare și alte nebunii. Facem un cadru metalic, CD-uri, UD-uri. Pentru cei care sunt meseriași, putrezi de meserie, folosesc eu cuvântul ăsta mai des. Vă rog să nu mă criticați pentru că știți ce se întâmplă, nu toți ne-am născut învățați și mai ales că fac la mine, ar trebui să iasă, nu bine, foarte bine și așa și sper să iasă, dar știți cum este, nu punem foarte mult accent pe detalii, mai ales când faci la tine, ceea ce nu este normal, dar știți, așa suntem noi oameni. Și ne luăm de treabă. Dăm nivelul și mai revenim și cu alte imagini. Începem o altă etapă. Punem vata minerală pe tavan. Este destul de urâtă treaba. Vedeți că eu am bătut niște cuișoare pe aici. Observați. Haideți că vă arăt imediat și pentru ce am bătut aceste cuișoare. Am montat și UD-urile roată pentru a fixa CD-urile ulterior. Cadru metalic pentru suport rigips. Eu fac așa tai vata minerală pentru a o monta mult mai ușor. Observați. Și priviți și cum arată aici. Sârmele legate de acele cuie bătute. Și cam așa vine. Nu este nici foarte bine, nici foarte rău, dar eu sunt mulțumit cu ceea ce realizez pentru că fac eu. Și scutuie și bani, și timp, și nervi, și fraze de genul cine ți-a mai lucrat aici? Sau în momentul când îi zici unui meseriaș și tu o părere că lucrați la tine în curte, deja te ia cu dacă știai de ce n-ai făcut-o. Deci ne luăm de treabă în continuare și mai revin și cu alte imagini. CD-uri, UD-uri, bride și alte holșuruburi. Am montat UD-urile, acum urmează CD-urile și după aceea rigipsul. Vedeți, cam așa fac eu. Dacă nu este bine, asta e. Fac la mine acasă, dar eu sunt convins că ceea ce fac este destul de bine, pentru că nu este prima oară când fac. Și plus că în cazul de față vorbim de o cameră, de o hală, de o magazie, nu este o casă de locuit. Dar orice ar fi, trebuie să facem lucru cum trebuie. Gata și rigipsul. Tavanul a fost finalizat. Cam așa se vede. Este exact ceea ce îmi doream să iasă. Acum urmează pereții. Bineînțeles și alte lucrări care sunt necesare la finalizarea acestei camere. Cu CD-uri și UD-uri facem tot ce înseamnă suportul metalic pentru a susține rigipsul care vine montat pe pereți. Vedeți, la bază sunt UD-urile și sus, montate perfect la drept. Și apoi aceste CD-uri care sunt puse de cât de formă, vă dați seama, trebuie să aibă o anumită dimensiune între și plus zonele unde o să vină vata minerală. Când o să mai avansez cu lucrarea, o să mai revin și cu alte imagini. Hai să-i dăm bătaie. Vată minerală. Acum izolăm peretele. Și urmează să punem rigipsul. Am început să punem și rigipsul. Nu înainte de a izola pereții. Pentru că indiferent de ce faci, mai ales aici unde fac o magazie, v-am spus de la început ce fac, trebuie să ai grijă să faci lucrurile de la început bine. Deci eu pun vată minerală, continui și după aceea vin cu rigipsul. Și ne luăm să dăm cu adeziv pe plăcile de rigips. Am făcut și instalația electrică care funcționează. Toate lucrurile merg pe bine. Cam așa arăt, momentan. Absolut tot.
Bineînțeles, tavan, becuri. Nu or să rămână becuri, o să punem altceva, dar deocamdată lăsăm becurile pentru probe. Da, este destul de bine, spun eu. Și, în ultimul rând, chiar sunt curios să văd cum arată când ai terminat și n-ai și de dat adeziv. Folosesc un polistirol premium, 2 mâini, plasă și apoi vine tinciu. Lavabil și ce mai veni. Hai să avem spor. Deci cam așa începe să arate și această cameră. Observați că aici deja am dat prima mână de adeziv plasă pe gips și cam așa și fac. Adică prima oară dau o mână de adeziv peste rigips. După aceea vin cu plasa, observați, și finisăm peste cu încă o mână de adeziv. După ce facem această lucrare peste tot, adică toată camera, inclusiv tavanul, o să mai dau încă o mână de adeziv ca să astupe absolut toate imperfecțiunile care au rămas în urma primului strat, mai bine spus, de adeziv plasă pe gips. Și după aceea o să vin cu un tinci alb. Tinci alb care ajută mult în momentul în care vrei să ai niște pereți care să arate destul de bine. Priviți, cam așa se lucrează. Și mergem înainte. Ideea este în felul următor. Nu trebuie întins foarte mult adeziv pe plăcile de rigips să nu tragă. Pentru că atunci este o mică problemă. Adică ne veni cu mâna a doua de adeziv, nu știu, face priză, dar nu este în regulă. Cel mai bine totul să facă pe crud, cum spunem noi. Aici observați.